Țupi, țupi, țupi. Țupi, țupi, Biancuța. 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 Dă-te gura deschisă. Închide gurița. Închide gurița. Pusi. Pusi, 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 pusi. Pitițel. Pitițel. Iubi, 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 iubi. Iubi, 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 iubi. Haide râzi un pic. Haide râzi un pic. Râzi un pic, țucule. Să mă mic. Hai, mai tare, mai tare. Râde tu mai tare, hai. Hai, râzi mai tare. Râzi mai tare, da, da. Ce zici acolo? Ce zici acolo? Ce zici tu acolo? E deschis ușa asta. Cred că da. Ce faci? Filmez. Stai că opresc acum. Unde fugi așa repede? Unde fugi așa repede? Ia zi. Zi, unde te duci tu așa grăbită? Că te prind. Te prind că tu ești pitică. Da, da. Eu te prind.